piept la mine. Amețesc, te privesc, nu reușesc ca să-ți vorbesc. Găsesc eu ceva găsesc, cu care să te răpăcesc. Lăutarii, chiar dacă nu-ți bag lăutarii. S-a închidat după bambu, după ce rup fata mea cu bu. Le bagă băiatul-și bagă și apoi să vezi ce bagă de mine, de tine, dragă, să ne știi o lume întreagă. Bagă, bagă o manea, zi de mine, zi de ea. M-am îmbătat, asta e, mi-ai luat mințile și sunt beat de dragoste. Bagă, bagă o manea, zi de mine, zi de ea. M-am îmbătat, asta e, mi-ai luat mințile și sunt beat de dragoste. la maxim de tine. Îmi bate tare inima în piept la mine. Amețesc, te privesc, nu reușesc ca să-ți vorbesc. Găsesc eu ceva găsesc, cu care să te răpăcesc. Lăutarii, chiar dacă nu-ți bag lăutarii. S-a închidat după bambu, după ce rup fata mea cu bu. Le bagă băiatul-și bagă și apoi să vezi ce bagă de mine, de tine, dragă, să ne știi o lume întreagă. Bagă, bagă o manea, zi de mine, zi de ea. M-am îmbătat, asta e, mi-ai luat mințile și sunt beat de dragoste. Bagă, bagă o manea, zi de mine, zi de ea. M-am îmbătat, asta e, mi-ai luat mințile și sunt beat de dragoste.
partea mea Adrian Minune. Și din partea mea, Mihăiță Piticu, dedicăm cea mai nouă melodie pentru prietenul nostru scump, pentru Marius Niculae. Am să bag 2 ziare, mototol în buzunare, să văd cine-i lângă mine când am buzunare pline. Dar să vezi surpriza mare când își spune că-i ziare. Eu mă uit pe fața lor să văd care-i vânzător. Am să bag 2 ziare, mototol în buzunare, să văd cine-i lângă mine când am buzunare pline. Ca să vezi surpriza mare când îi spune că-i ziare. Eu mă uit pe fața lor să văd care-i vânzător. Prea multe țepi în viață pentru bunătatea mea și-am ajuns să-mi fie frică să ajut pe cineva. Căci omul care-i pervers să îl dai pe ușa afară, căci dacă te vinde odată, te vinde și a doua oară. Am luat prea multe țepi în viață pentru bunătatea mea și-am ajuns să-mi fie frică să ajut pe cineva. Că omul care-i pervers să îl dai pe ușa afară, că dacă te vinde odată, te vinde și a doua oară. Am să bag 2 ziare, mototol în buzunare, să văd cine-i lângă mine când am buzunare pline. Dar să vezi surpriza mare când își spune că-i ziare. Eu mă uit pe fața lor să văd care-i